Și cu voi. Nu mă filma. Zi-i! Uite trasa, e în aratele, băi. Și asta-i trasa, uite și crăpături are, băi. Asta noi, amuia, ducem la Polonia să cumpărăm de leguri și mergem pentru un sat. Acum metru zis că este oraș, dar nu-i sat. Drumul e mai bun ca pe autoban. Și le trebuie znacuri aici, eu te znacuri pentru Isabel. Nu grăi prostii. Cerc în sat și putem și mează și garduri, n-au garduri. Sau bani să fac un gard! Și mulți breni, băi, breni, păzăi. Dar să n-ai bani să faci un gard și el de 2 metri. Nemț, și scupești, băi. Ce bă, jale cu niște bani? Este gard? Bă, unul n-am, da, să nu vezi nici în ogradă! Nant canal, dar unul de chiatră, bun. Hai că drumul, n-ai întrebări la drum. Sunt niște bureni. Să vrei un cop sau la nimeni n-ai unde. Pământurile nelucrate, uite, Bureanul-i pământul ăsta. Mă joci fotbal la. Scupești, băi, teren de fotbal aici sus. Ia ce drum, măi. Linie, copac cu copac. Și astea sunt linii, uite, le-au făcut întrerupte. Dar nu dreaptă, dar lasă-o facă ce două, mergi așa. Poți să dormi la rule, poți să dormi la rule, nici un păvărot, nici... Și asta-i țara ei, eu mă duc în Moldova mea, băi. Bă, țara mea colțun de lui. Cui trebuie toate astea? Și voi nu puteți cumpăra de la Rusia lui mine? Sunt moriște, dar nu se învârtesc, că eu la mine. Ori sunt ruginite, ori ce scoate. Nu sunt așa că numai că se reticau, știi? Nu se învârtesc, că sunt sticate. Ei le-au pus, cred, americanii, sau rușii au fost, le-au pus, na? Rușii ăsta stupă. Na, să le aveți, dar ei nu știu cum să folosească, da? Și de muzică. Cui trebuie? Pune una aia și Și pus în lan, în lan. Una și bună, una și bună. Ia în arăt, uite drumul ăsta, uite. Eu de-am... E ca cui trebuie? N-am văzut o mașină. Așa de drept, și nici mașini, nici nu merg nici sula pe dânsul. Ăsta e făcut așa numai de gură în lume. Ia că e în sat. Căsuța, căsuță. Și asta-i casă. Băi, la noi e snante, dar aici uite niște coșoabe. Ca bursuli trăim. Pune lumea, toată lumea din Germania, eu am impresia că a fugit. La Moscova la lucru s-a dus. La Zaraboci. Asta tu dovă s-a stroică acolo. Și ei trimit bani și ăștia fac cresc, înțelegi? E că tare n-au nici o sură. Și asta-i Și asta e casă? O coșoabă. Iază în mijlocul satului. Bultoși au uite. Și uite, vezi de-astea scaune, biseci, malul iazului, bea o pivă, răsarită mănânci. Немецкая фала. Numai și-o măturat și... Am mai fost pe Rusia, am mai văzut cum trăiește lumea. Băi, dar și o hârtie jos, și un șip jos, Cum, bă? și un coș de răsarită, și o coș de răsarită. Stop, știu. Aici că nu și bă coș de răsarită, nici nu vând răsarită. E și un om, e ca un om n-am văzut. Dar unde e punctul medical? Unde e dispensarul ce? Unde se dau căgoși? O, mâță, calcou! Aici a fost păpșoi, dar nu e nici un hlujan în zvârlit jos. Ia uite, că ia uite că străiesc ei, uite. Îi dorm în șoare. E că e treaba. Și întrebăm Hadhonov. Deci nu știu, suntem în Polonia sau încă nu? Poți să bei ceai în mașină și... Satele sunt părăsite. Nu, tu ia uite cât am mers, de-am vreo 3 sate am mers, nu am învăț să fac. Dar ia să ne duc spre... Ia să ne duc spre... Plan și ne dus la cumătul și treci prin multe sate acolo. Am avut și unul cu roaba, am avut și unul cu un Da, unul greblează, unul strânge frunțile de unul la vecin. cum Dar și... te-ai făcut drum prin lană. Am făcut trasă prin ladă. Pentru un biciclet. Aici apă și de-astea, vezi, au ticliță acolo. Din sticlă. Din plomb. Ia ca lume, ia ca lume. Ia ca un om e. Uitați-vă drum. Dar până când nu și Polonia, da? 3 km, asta poți zici că suntem de-am piși. Aha. Înțelegi? Noi vrem să vedem diferența dintre drumuri. Am că suntem în Germania. Încă poți zici că gata, e că 3 km. Se începe a observa variantele. I-am început și mașina dărdăie. Dar granița nici nu înțelegi unde. Unde trecem din Germania în Polonia? Sârbăghin pas, unde-i tătă? Nu înțeleg. E ca autobusul Chișinău. Orhei Chișinău. Asta este polonez. Aha, ia că iar intrăm într-un sat.
se numește. Asta cred că polonește. Da, ia ca să încep. Ia ca poftim drum polonez. Ți-am spus că asta e. Ce pe trebuie rămâne. Și pe trebuie să o țin în sus. Nu pot razamare. Am două babi, cu un câine, o călească. Aici lumea foiește. Ia uite, Berlin 83 de kilometri. Ei, dar cred că are pe drumuri de astea, da? Și ăsta e indicator la dânsul. Unul mitelx, nu-ți vadă. Pe drum național, dacă te duci așa. Aici sta stupă indicatorul, sta stupă tot. Semafor, 3 semafoare, nu și unul nu-i de ajuns. Și căsuță, băi, și căsuță. Aici e Von Neamț, cred că trăiește. Eeeh, că nici ei nu trăiesc rău, eu ți-o zice. Uite, căsuțele așa din rând. Nu, grădini, nu. Dar și ele trebuie grădinilor, patlajele să facă. Ia te gradă. Brăduți, levadă de braz. Așa și toți frumos cresc. Ieșiți mai trebuie pentru o viață normală, o căsuță de atât. Sau îți trebuie un castel de șal, ca la țigani, ca la moldoveți. Dacă nici nu-mi place la dânsi, nu, sărăi. Unii letnea cupă. Pentru un pui, pentru un țușcu. Ia ca aici e granița cu Polonia. Nu te mai controlează nimic. Treci, nu treci.